Bună ziua tuturor, sunt Arotela. Bună ziua vechilor abonați, bună ziua noilor abonați și vizitatorilor, care sper să găsească lucruri interesante în acest canal și să îndrăznească să rămână alături de acest proiect. Astăzi vin cu partea a doua din seria lecturilor spirituale și continui cu o scurtă introducere în Apocalipsă după Da, Domnul Ivan, care spune așa: creștinismul nu a apărut în lume într-o zi din senin. El este rezultatul mai multor tradiții, în special al tradiției evreiești reprezentată de cabală. Știu, va suna ciudat. Isus cunoștea cabala și este necesar să posezi bazele acestei științe dacă vrei să înțelegi cu adevărat Vechiul și Noul Testament. Din păcate, de-a lungul secolelor, biserica s-a mulțumit să transmită credincioșilor doar câteva firimituri, câteva noțiuni superficiale, și de aceea nu trebuie să ne mirăm când creștinii vor căuta din ce în ce mai mult o hrană spirituală în învățăturile din Orient și din Extremul Orient, pentru că ei consideră creștinismul actual sărac și insuficient. Ei bine, a cui este vina? Clerul ar trebui să se rușineze că nu a știut să arate întreaga bogăție și profunzime a creștinismului, filozofia și simbolismul său. El s-a mulțumit să facă tot felul de predici ce nu învață prea multe pe credincioși și iată acum rezultatul. Toți cei care caută mai mult părăsesc biserica. Timp de mai multe secole, creștinilor li s-a tot repetat că este important să aibă credință. Când puneau întrebări, li se răspundea că este vorba despre mistere pe care nu trebuie să încerce să le înțeleagă. Credința le este suficientă și astfel ei sunt salvați. Ei bine, nu. Credința nu este suficientă, religia nu se limitează la credință. Orice religie concentrează o știință și dacă nu dăm această știință credincioșilor pentru a le hrăni intelectul, sufletul și spiritul, ei își vor pierde în final credința, trăind cu impresia unei credințe absurde. Eu știu că mulți oameni nu vor accepta ideea că Isus cunoștea cabala, dar acesta este adevărul. Cabala face parte din tradiția evreiască în care el a fost instruit și el este cel care i-a revelat Sfântului Ioan toată această știință din care întâlnim multe elemente în Evanghelia sa și mai ales în Apocalipsă. Fiecare religie posedă un învățământ exoteric ce poate fi dăruit tuturor și un învățământ ezoteric rezervat unei elite spirituale capabile să-l înțeleagă. În religia creștină, învățământul exoteric este reprezentat de Biserica Sfântului Petru, catolică. Această religie s-a impus prin forță, s-au comis masacre, fără nicio ezitare, au fost arși pe rug toți cei care i s-au opus sau care, chiar fără o opoziție adevărată, arătau chipurile că nu respectă regulile. Învățământul ezoteric este reprezentat de Biserica Sfântului Ioan, ce și-a continuat lucrarea în secret, fără a persecuta nici a masacra vreodată pe cineva, fiind chiar victimă a intoleranței Bisericii Sfântului Petru. Isus i-a dăruit Sfântului Ioan un învățământ pe care nu l-a dat și altor discipoli. Aceștia, dându-și seama, au fost puțin geloși. Dar toate acestea nu sunt importante. Biserica Sfântului Ioan este deținătoarea chintesenței doctrinei lui Isus și este totodată gata să instruiască pe oamenii dornici să aprofundeze secretele creației și toate adevărurile ce au legătură cu lumea invizibilă și cu dezvoltarea spirituală a ființei umane. Apocalipsa este cartea Bisericii Sfântului Ioan, dar pentru a interpreta toate aceste numere, toate aceste simboluri, aceste imagini ce le conține, trebuie să cunoaștem cabala, astrologia, alchimia, magia, și chiar cărțile tarotului, care, fiți atenți ce spune domnul Ivanhoe, nu sunt cărți de joc, așa cum își imaginează unii, ci reprezintă o condensare a întregii științe inițiatice. Mulțumesc de confirmare.
De aceea, majoritatea pastorilor și a preoților evită să interpreteze Apocalipsa, fiindcă ar fi obligați să accepte toate aceste științe și astfel s-ar schimba anumite aspecte ale religiei. Da, ei lasă Apocalipsa la o parte pentru că este dovadă că toate cărțile sfinte au nevoie de cunoașterea inițiatică pentru a fi interpretate. Ei au preferat uneori să lase să se înțeleagă că în momentul în care a scris-o Sfântul Ioan, era foarte bătrân și s-a lăsat influențat de rabin sau că nu mai era în toate mințile și a povestit lucruri de necrezut. Iată, în loc să o studieze pentru a putea pătrunde și a descifra toate simbolurile, i-au preferat să creadă că Sfântul Ioan a devenit puțin ciudat și au renunțat la Apocalipsă. Unii vor spune, da, dar este o carte atât de neclară și greu de interpretat, așa cum se spun și despre anumite etalări, că sunt atât de neclare și nu înțelegem. Asta e paranteza mea, scuzați-mă. Este neclară pentru că cei care nu posedă cheile, pentru cei care le au, cartea este clară. Este neclară pentru cei care nu posedă cheile. Bineînțeles, imaginile, simbolurile, numerele nu sunt puse în ordinea în care ne-am aștepta. Unele dintre ele, care se situează la sfârșit, au legătură cu pasajele de la început sau din mijloc, precum niște cărți de joc aruncate la întâmplare. Dar cel care posedă adevărata cunoaștere, ia aceste cărți de joc, le pune în ordine și le citește. Când cunoaștem semnificația acestor numere și sensul ascuns al simbolurilor, toate elementele care în aparență nu au nicio legătură între ele, pot fi puse alături și fiecare îl explică pe celălalt, dă naștere unui ansamblu de o logică extraordinară. Am citit numeroase interpretări ale Apocalipsei și dacă unele, bineînțeles, sunt adevărate, eu cred că nimeni nu a găsit încă tot adevărul, baza. De ce? Din mai multe motive, dar mai ales pentru că în loc să vadă în această carte esența, adică descrierea elementelor și a proceselor vieții interioare și a vieții cosmice, oamenii au căutat să recunoască personaje, țări și evenimente istorice, ca și în cărțile de tarot. Așteptăm să descriem cartea ca pe un personaj când de fapt reprezintă un arhetip energetic. În fine. Scuzați-mă. Din acest motiv s-au făcut greșeli în privința celor patru cavaleri, a fiarii cu 10 coarne, a femeii cununate cu stele, a marii desfrânate, a noului Ierusalim. Chiar eu v-am dat interpretarea unora dintre pasaje, spune domnul Ivanhoe, și aș putea continua, dar înainte de toate, sunt atât de multe subiecte de abordat. Ce ați face voi cu Apocalipsa dacă nu ați lucra în prealabil pentru a pune bazele adevăratei vieți spirituale? Pentru că toate aceste simboluri nu trebuie să le înțelegeți în mod intelectual, trebuie să le însuflețiți în voi. Și atât timp cât nu ați făcut în voi o lucrare prealabilă de purificare, de stăpânire de sine și de înălțare interioară, veți rămâne în afara minunilor Apocalipsei. Da? A minunilor. O să continui cu capitolul 3. Melchisedec și învățământul celor două principii. Eu, Ioan, fratele vostru și împreună cu voi părtași la suferința și la împărăția și la răbdarea lui Isus, fostam în insula ce se cheamă Patmos pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru mărturia lui Isus. Am fost în duh în zi de duminică și am auzit în urmea mea glas mare de trâmbiță care zicea: ceea ce vezi scrie în carte și trimite celor șapte biserici, la Efes și la Smirna și la Pergam și la Tiatira și la Sardes și la Filadelfia și la Laodicea. Și m-am întors să văd al cui este glasul care vorbea cu mine și, întorcându-mă, am văzut șapte sfeșnice de aur. Și în mijlocul sfeșnicelor pe cineva
asemenea cu fiul omului, îmbrăcat în veșmânt lung, până la picioare, și încins sub sân cu un breu de aur. Capul lui și părul lui erau albe ca lâna albă și ca zăpada, și ochii lui ca para focului. Picioarele lui erau asemenea aramei arse în cuptor, iar glasul lui ca un vuiet de ape multe. În mâna lui cea dreaptă avea 7 stele și din gura lui ieșea o sabie ascuțită cu 2 tăișuri. Iar fața lui era ca soarele care strălucește în puterea lui. Și când l-am văzut, am căzut la picioarele lui ca un mort. Și el a pus mâna dreaptă peste mine zicând: Nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă și sunt cel viu. De 2000 de ani, exegeții, teologii caută să afle cine este acest personaj misterios despre care a scris Sfântul Ioan la începutul Apocalipsei 11:11. Au fost date tot felul de răspunsuri. Pentru unii este vorba despre Dumnezeu însuși. Nu? Pentru că nimeni nu l-a văzut vreodată pe Dumnezeu. Pentru alții este Isus. Nu? Nici atât. Dacă era vorba despre Isus, Sfântul Ioan, care l-a cunoscut bine, cu siguranță l-ar fi recunoscut și ar fi exclamat: Ah, învățătorule, sunt atât de fericit să te revăd! Nu este însă important ceea ce el a spus sau că nu l-ar fi recunoscut, ci faptul că a căzut fulgerat în fața acestei ființe minunate care avea o sabie în gură, iar ochii îi erau precum flacăra. Unii s-au gândit că s-ar fi aflat în fața unui arhanghel sau în fața șefului tronurilor. Nu. Melchisedec este acest personaj care i s-a arătat Sfântul Ioan. Melchisedec. Din cele mai vechi timpuri, există pe pământ un centru inițiatic ce le domină pe toate celelalte. Toate celelalte centre nu sunt decât niște ramificații ale acestui centru unic, a cărui lumină nu s-a stins de-a lungul secolelor. Pentru a păstra această flacără, trebuia să existe o ființă care să posede toate cunoștințele și puterile. O ființă care să fie reprezentantul lui Dumnezeu pe pământ. O ființă care să nu moară niciodată. Pentru că pământul are nevoie de un reprezentant perpetu al Domnului. Acest personaj există cu adevărat. El este menționat în Biblie și în tradițiile tuturor popoarelor sub denumiri diferite și de a cărui existență nu se îndoiește nimeni. În tradiția ebraică, el se numește Melchisedec, regele din Salem. Melchisedec înseamnă regele dreptății. În ebraică, Melch înseamnă rege și Tzedek, dreptate. Cât despre numele orașului al cărui rege este, Salem, acesta are rădăcina în cuvântul Shalom, pace, rădăcină pe care o regăsim în numele Ierușalaim, Ierusalim, Shalom, sau de fapt Shlomo, Salomon. În fine, Melchisedec este regele dreptății și al păcii. Este un personaj foarte misterios despre care nu se știu prea multe lucruri. Numai mari inițiați știu câteva lucruri, iar în Biblie este foarte puțin menționat. În facerea, Moise povestește întâlnirea dintre Melchisedec și Avram. Citez. Și când se întorcea Avram după înfrângerea lui Kedar Laomer și a regilor uniți cu acela, i-a ieșit înainte regele Sodomei în Valea Șave, care astăzi se cheamă Valea Regilor.
Iar Melchisedec, regele Salemului, i-a adus pâine și vin. Melchisedec acesta era preotul Domnului celui preanalt și a binecuvântat Melchisedec pe Avram și a zis: Binecuvântat să fie Avram de Dumnezeu preanalt, ziditorul cerului și al pământului. Și binecuvântat să fie Dumnezeu cel preanalt, care a dat pe vrăjmașii tăi în mâinile tale. Închei citatul. Și Avram i-a dat lui Melchisedec zeciuială din toate. Asta în facerea găsiți. 14 cu 17. Bineînțeles, acest citat nu trebuie luat ad literam. Melchisedec, cel mai mare dintre inițiați, nu s-a dus să-l întâlnească pe Avram, pentru că acesta i-a învins într-o bătălie pe câteva sute sau câteva mii de dușmani. Victoria lui Avram asupra celor șapte regi îngrozitori ai Edomului, fiți atenți, reprezintă de fapt victoria asupra celor șapte păcate capitale, care compensă pentru această victorie, Melchisedec i-a adus pâine și vin. Ca în cina cea de taină, da? Mulți vor gândi că nu este o recompensă prea bună, dar aceasta se întâmplă pentru că ei nu le cunosc valoarea simbolică. În sfârșit, pâinea și vinul reprezintă întreaga știință inițiatică bazată pe cele două principii cosmice. Principiul masculin, simbolizat de pâine, și principiul feminin, simbolizat de vin. Aceste două principii cosmice lucrează în toate regiunile Universului. Iată ce i-a adus Melchisedec lui Avram. Iar Avram s-a înclinat în fața lui și, ca semn al recunoștinței lui, i-a dat zeciuială din toate, adică i-a consacrat bogățiile inimii sale, ale sufletului și ale spiritului său. Toți inițiații au atins culmile, care au atins culmile, scuzați-mă, îl văd pe Melchisedec manifestându-se lor. Deoarece, fiți atenți, ce zice domnul Ivanhoe, maestru este acela care vine să-l întâlnească pe discipol și nu așa cum își închipuie unii, că discipolul își alege maestru. Maestru știe cine îi poate fi discipol, în timp ce discipolul, care deseori nici nu știe prea bine ce caută, se hotărăște să urmeze un maestru pe care peste puțin timp îl părăsește pentru a-l urma pe un altul, pe care cu siguranță îl va părăsi mai târziu. Cam așa se întâmplă, da? Câți nu se consideră discipoli ai unui maestru care, în realitate, nici măcar nu îi recunoaște. Superiorul este, deci, care se îndreaptă spre inferior. Melchisedec s-a dus să-l caute pe Avram pentru a-l binecuvânta și Avram, care știa că este inferior, deci își cunoștea poziția, i-a dat zeciuială din toate. Atunci Melchisedec l-a inițiat pe Avram în alte taine. Avram îl adora pe Shaddai, Dumnezeul atotputernic, care corespunde regiunii Sefirotului Iesod, și Melchisedec, care era preotul lui Dumnezeul cel preanalt, îl a revelat pe Dumnezeu sub acest nume, în ebraică, El Elion, care înseamnă, dacă nu greșesc, cel preanalt, da? În sfârșit, cel preanalt este numele pe care Cabala l-a dat celei mai înalte manifestări divine, cea care îi corespunde primului sefirot, numit Keter. Alte mențiuni importante în Biblie despre Melchisedec se regăsesc în epistola către evrei a Sfântului Apostol Pavel. Citez: Căci acest Melchisedec, rege al Salemului, preot al lui Dumnezeu cel preanalt,
care a întâmpinat pe Avram pe când se întorcea de la nimicirea regilor și l-a binecuvântat. Căruia Avram i-a dat zeciuială din toate, se tâlcuiește mai întâi rege al dreptății, apoi rege al Salemului, adică rege al păcii. Fără tată, fiți atenți, fără mamă, fără spiță de neam, neavând nici început al zilelor, nici sfârșit al vieții, ci asemănat fiind Fiului lui Dumnezeu. El rămâne preot pururea. Vedeți, dar, cât de mare e acesta, căruia chiar patriarhul Avram i-a dat zeciuială din prada de război. Fiți atenți! Veți spune, fără mamă, fără tată, dar cum a fost creat? O ființă care este reprezentanta lui Dumnezeu pe pământ este atotputernică peste materie. Prin puterea Spiritului Său, care este Spiritul lui Dumnezeu însuși, ea poate prin propria ei voință să-și formeze un corp fizic sau să se dezintegreze. Materia îi se supune. De aceea Melchisedec este numit preot al lui Dumnezeu, cel prea înalt. În adevărata sa semnificație spirituală, preotul este cel care posedă secretul transformării materiei. În realitate, sacrificiul nu este altceva decât o transformare, trecerea materiei la o stare mai pură, mai luminoasă. Funcția de preot a lui Dumnezeu, cel prea înalt, este cea mai desăvârșită ce poate exista în univers, pentru că el este cel care îi prezintă lui Dumnezeu chintesența cea mai pură a materiei. Chintesența cea mai pură a materiei. Deci, Melchisedec este reprezentantul lui Dumnezeu cu rolul cel mai important pe pământ. De la el vin toate directivele privind destinul umanității. Toți marii inițiați au fost instruiți de el. Hermes Trismegistul este un aspect al lui. Și Orfeu, și Moise, și Pitagora, Platon, Buddha, Zoroastru, cei mai mari au primit învățătura lui. Chiar și Isus. El este cel care i-a trimis pe regii magi, ca pe reprezentanți a împărăției sale pentru a se înclina în fața lui Isus, pentru că Isus era încarnarea principiului hristic, al cuvântului care s-a întrupat. De aceea spun de nu știu câte ori, cuvântul este foarte important. Scuzați-mi întreruperea. Continui. Dar Melchisedec, reprezentant al lui Dumnezeu viu, care nu are nici început, nici sfârșit, are de jucat un alt rol. Isus a fost deci instruit de către Melchisedec și acest lucru este spus foarte clar de Sfântul Apostol Pavel, atunci când relevă că Isus era din ordinul lui Melchisedec. Citez. Așa și Hristos nu s-a prea slăvit pe sine însuși ca să se facă arhireu, ci cel ce a grăit către el. Fiul meu ești tu, eu astăzi te-am născut. În alt loc se zice, tu ești preot în veac după rânduiala lui Melchisedec. Și ceva mai departe, Sfântul Apostol zice, să ținem nădejdea pusă înainte, pe care o avem ca pe o ancoră a sufletului neclintită și tare, intrând dincolo de catapeteasmă, unde Iisus a intrat printre noi ca înainte mergător, fiind făcut arhireu în veac după rânduiala lui Melchisedec. Sfântul Pavel l-a avut ca maestru pe cabalistul Gamaliel.
Lângă acesta, el a fost instruit aflând despre existența lui Melchisedec și despre ordinul căruia îi aparținea Isus. Eu v-am mai spus că Melchisedec i l-a revelat pe Dumnezeul lui Avram sub numele de El Elion, cel preanalt. Ori, ceea ce este foarte interesant este că El Elion are aceeași valoare numerică cu Emanuel, care este numele dat lui Isus. În Evanghelia după Matei, un înger i-a apărut lui Iosif pentru a-i anunța nașterea unui copil. Citând cuvintele profetului Isaia, îngerul a spus: Iată, fecioara va avea în pântece și va naște un fiu și vor chema numele lui Emanuel, care se ticluiește cu noi este Dumnezeu. Iar în Sfânta Evanghelie după Luca, Maria este cea pe care a anunțat-o Arhanghelul Gabriel. Citez: Și iată, vei lua în pântece și vei naște fiu și vei chema numele lui Isus. Acesta va fi mare și fiul celui preanalt se va chema. Bineînțeles, unii dintre creștini vor fi șocați și vor protesta. Este o jignire, o blasfemie. Dacă Isus îi se supunea lui Melchisedec, înseamnă că Melchisedec se afla deasupra lui. Ah, ascultați, nu eu sunt cel care o spune, ci Sfântul Pavel. Iar creștinii vor fi șocați, dacă vor, este treaba lor. Ei vor continua să fie șocați până în momentul în care vor accepta adevărul. Isus a venit să se încarneze pe pământ pentru că misiunea lui era tocmai de a da un exemplu oamenilor, de a le arăta ce putea face un fiu al omului. În timp ce Melchisedec are misiunea de a rămâne în secret, fără a se manifesta în fața oamenilor, el are o altă lucrare de făcut și de aceea nu a venit să se încarneze trecând printr-un corp de femeie precum Isus. Misiunile lor sunt diferite. În realitate, Isus are aceeași natură, are aceeași elevație, scuzați-mă, aceeași lumină precum Melchisedec. Altfel, de ce Sfântul Pavel l-ar fi legat pe Isus de Melchisedec? Isus aparținea deci ordinului lui Melchisedec. Dovada cea mai clară a acestei filiații este cina cea de taină. Ultima masă pe care el a luat-o împreună cu discipolii săi și în timpul căreia el reînnoiește din nou darul pâinii și al vinului făcute de Melchisedec lui Avram. Citez: Iar pe când mâncau ei, Iisus luând pâinea și binecuvântând, a frânt-o și dând-o ucenicilor a zis: Luați! Mâncați, acesta este trupul meu. Și luând paharul și mulțumind, le-a zis zicând: Beți din acesta toți, căci acesta este sângele meu. Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu rămâne întru mine și eu întru el. Cutremurător, nu? Acest ritual sacru se repetă zilnic în timpul slujbei. Preotul este acela care consacră pâinea și vinul pentru a le transforma în carnea și sângele lui Isus. Pentru a înțelege semnificația acestor cuvinte, trebuie să știm că pâinea și vinul, produse de grâu și de struguri, sunt simbolurile celor două principii, masculin și feminin, pe care le întâlnim în majoritatea inițierilor. Pâinea nu poate deveni carnea lui Hristos și vinul sângele lui numai prin faptul că acestea sunt niște simboluri solare. În planul cosmic, carnea și sângele lui Isus sunt lumina și căldura soarelui care creează viață.
Iar în planul spiritual, carnea și sângele lui Isus reprezintă înțelepciunea și iubirea. Isus vrea să spună, dacă mâncați carnea mea, înțelepciunea, și veți bea sângele meu, iubirea, veți avea viață veșnică. Împărtășania este una dintre practicile importante ale religiei creștine. Dar de 2000 de ani de când se împărtășesc, oare câți creștini au obținut viața veșnică? Da, fiindcă nu este suficient să iei pâinea și vinul sau cuminecătura binecuvântate de către preot. Fiecare bărbat sau femeie trebuie să devină un preot, un sacerdot și trebuie să se prezinte zilnic în fața tuturor celulelor ființelor sale, dându-le pâinea și vinul, adică iubirea și înțelepciunea. Taina Euharistiei, prin care creștinii participă la viața divină primind carnea și sângele lui Isus, este o ceremonie magică foarte puternică, iar creștinismul îi datorează acesteia forța și supraviețuirea de-a lungul secolelor. Atunci, de ce să nu lărgim înțelegerea acestor lucruri sfinte? O să fac o pauză și o să continui, deși nu continui, mai sunt două pagini, sper să nu mă întrerup pe nimeni. Continui. Timp de 18 ani în care evangheliile nu menționează nimic despre viața sa, între 12 și 30 de ani, Iisus s-a aflat în împărăția lui Melchisedec. Aici el a studiat și a lucrat și a primit inițierea, iar spre vârsta de 30 de ani a revenit în Palestina pentru a-și îndeplini misiunea. El i-a pus pe apostolii săi în legătură cu împărăția lui Melchisedec, despre care vorbesc toate religiile, și o situează într-un loc inaccesibil numit Pământul celor nemuritori sau Ținutul celor vii, cum este spus și în psalmi, voi merge înaintea Domnului pe pământul celor vii. Mai numim acest ținut Agarta sau împărăția preotului Ioan. Această împărăție este a lui Melchisedec, dar el nu este cunoscut decât de câțiva inițiați care comunică cu el. Iar când Iisus spunea, fiți atenți, cereți împărăția lui Dumnezeu și dreptatea sa și totul vă va fi dat pe deasupra, el menționa această împărăție a lui Melchisedec, rege al dreptății. Niciun inițiat nu poate atinge culmile fără să treacă pe la școala lui Melchisedec. El este cel care conferă ultimele grade ale inițierii. El este singurul maestru adevărat dintre toți marii maestri și numai dintre cei mai mari. El încarnează încă de la început prezența Hristosului cosmic pe pământ. El supraveghează evoluția umanității care este orientată după planurile lui Dumnezeu. Iar dacă oamenii merg prea departe în încălcarea legilor divine, el intervine pentru a restabili ordinea. Cum cele patru elemente, pământul, apa, aerul și focul, sunt la dispoziția sa, el are toate puterile. Iisus i-a cerut lui Melchisedec să se manifeste în fața discipolului său Ioan. Creștinismul oficial nu menționează aceste fapte, dar ele sunt înscrise în arhivele științei inițiatice, iar cel care are posibilitatea să meargă să cerceteze poate afla acestea. Acest personaj pe care Sfântul Ioan l-a văzut și care a spus: eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, este deci Melchisedec. El își schimbă numele după ciclurile cosmice pentru că numele său este magic. În mitologia greacă îl regăsim sub numele de Minos, rege al Cretei, fiul al lui Zeus, legislator și judecător,
dar și în India sub numele de Manu. Când am fost în India, am pus întrebarea unor înțelepți: există în tradiția voastră o ființă despre care se spune că nu moare niciodată? Da. Și cum o numiți voi? Markande. După cum vedeți, existența acestei ființe este recunoscută așadar sub diferite nume în alte religii și culturi, dar este vorba mereu despre aceeași ființă. Melchisedec, care conduce destinul pământului, este un aspect al lui Hristos, principiul cosmic. Este ceea ce exprimă Sfântul Paul când spune: este asemănător Fiului lui Dumnezeu. Trebuie să existe continuu undeva pe pământ un foc divin ce nu încetează să ardă, iar acest foc este întreținut de Melchisedec. El este acest foc și toți cei care sunt pregătiți pot să se aprindă de la flacăra sa. Am încheiat capitolul, ne revedem în lectura următoare. Sper că v-a plăcut și așteptați și următoarea lectură. Vă doresc numai bine, pace, dragoste și creștere spirituală.